Bun găsit! Dragii mei, în cadrul acestei ediții am să discut aspectele celeste, astrale, ce vor avea loc în săptămâna luni 29 aprilie, duminică 5 mai 2024, luni. Evenimentul astral determinant este oferit de trecerea de ingresul planetei Venus pe zodia Taurului. Acest marcaj astrologic ne vorbește de frumusețe, eleganță și armonie. Berbec! În această zi vă puteți descoperi și potența unele talente speciale de ordin artistic sau sensibil. Astele vă mai preconizează și un bun noroc la bani. Per ansamblu veți avea o zi marcată de liniște și de stabilitate. Taur. Veți fi mai optimiști, drăgălași, gentili, zâmbitori și eleganți. Veți fi extraordinar de apreciați și chiar și admirați de către cei din jur. Veți atrage energii și întâmplări pozitive asupra dumneavoastră. Gemeni. Astele vă relevă o potențială aventură sentimentală romantică mai discretă, poate chiar mai secretă. Veți manifesta și o natură cumva mai caritabilă și empatică. Vi se arată și o remediere în planul sănătății. Rac. Puteți câștiga prietenia unei femei mai tinere și foarte frumoase. În această zi vă puteți dobândi noi idealuri de viață. Aveți parte de o zi de succes și pentru acțiuni și activități de grup. Leu. Vi se preconizează o frumoasă reușită în plan social, profesional. Veți câștiga și simpatia și protecția șefilor. Astfel vă mai preconizează și un eveniment pozitiv legat de părintele de gen opus. Fecioară. Vă veți arăta mai culți, rafinați, înțelepți, drepți și largi ca și optică intelectuală. Aveți parte de o zi optimă pentru călătorii în străinătate. Puteți primi și o veste de bun augur despre sau de la o femeie de la mare distanță. Balanță. Aștri zile vă relevă o frumoasă rezolvare când discutăm de un împrumut, credit sau ajutor financiar. Totodată vi se mai arată și o protecție împotriva marilor accidente. Vă veți prezenta și cumva mai intenși și mai înflăcărați. Scorpion. Vi se preconizează o zi splendidă în viața maritală. Relațiile cu persoana iubită vor fi extrem de tandre, duioase și dulci. Veți avea succes și în afaceri, tranzacții și chestiuni de ordin legal, contractual. Săgetător. Aveți parte de o zi cu spor în plan gospodăresc. Vi se mai relevă și o semnificativă remediere în cele ce țin de sănătate. La locul de muncă, relațiile cu colegii vor fi amiabile și împăciuitoare. Capricorn. Veți avea o zi excelentă în dragoste, putând face chiar o cucerire romantică uimitoare. Este o zi de bun augur și pentru doamnele ce își doresc un copil, astăzi astrele susținându-le forte spre a-și aduce la îndeplinire dezideratul. Vărsător. Pacea, recunoștința și armonia vor sta de fundație în această zi în relația dumneavoastră cu membrii familiei. O femeie mai tânără din familie vă poate ajuta enorm. Este o zi de bun augur și pentru modificări estetice în casă. Pești. Veți comunica într-un mod foarte miros, civilizat și diplomatic. Puteți primi și o veste foarte bună despre sau de la o femeie mai tânără. Este o zi de bun augur și pentru călătorii scurte. Marți. Aspectul astrologic reprezentativ este oferit de trigonul lunii de pe Capricorn cu planeta Jupiter de pe Taur. Acest unghi celest ne vorbește de veselie, optimism și reușită. Berbec. Vi se preconizează o zi de succes în plan profesional, câștigând respectul și simpatia șefilor. Totodată și imaginea dumneavoastră socială va fi una demnă de admirație. Puteți beneficia și de oportunitatea unui câștig financiar uluitor. Taur. Puteți primi o veste foarte fericită despre sau de la o femeie mai matură, de la mare depărtare. Aveți parte de o zi optimă și pentru studiu, evaluări și călătorii. Veți manifesta un comportament integru, just, onorabil și caritabil. Gemeni. Aveți parte de o zi cu noroc când discutăm de câștiguri materiale ce nu țin de munca dumneavoastră propriu-zisă. Totodată vi se preconizează o zi specială și în plan romantic. Divinitatea vă va ocroti într-un mod mai deosebit în această zi. Rac. Astele vă preconizează momente splendide în viața de cuplu. Și relațiile cu cei din jur, în general, vor fi foarte pozitive și armonioase. Un prieten mai influent și prestigios vă va susține foarte. Leu. Vi se relevă o amendoare semnificativă în sfera sănătății. La locul de muncă veți beneficia de suportul unei colege mai vechi. Totodată veți avea parte de o imagine bună și în ochii societății. Fecioară. Vi se arată o zi minunată în plan sentimental. Este o zi fastă și pentru distracție, recreere și relaxare. Totodată, aștri zile vă prezintă și mai spirituali, etici și receptivi sub raport intelectual. Balanță.
O femeie mai îndetată din familie vă poate fi de mare ajutor. Este și un moment de bun augur pentru a cumpăra ceva frumos pentru casă. Veți mai beneficia și de o protecție aproape miraculoasă împotriva marilor accidente. Scorpion. Veți comunica într-un mod elocvent, dulce și diplomatic. Puteți primi și o veste foarte pozitivă despre de la o femeie mai în vârstă. Vi se relevă o zi îmbelșugată și pentru afaceri și treburi de ordin legal sau litigios. Săgetător. Vi se preconizează o zi chiar bună sub raport financiar. Vă mai puteți descoperi și rafina și unele talente sau abilități cumva mai artistice, ori doar sensibile. Vi se relevă și o remediere majoră în cele ce ține sănătate. Capricorn. Astfel vă arată ceva mai pozitiv, gentil și zâmbitor. Veți atrage energii foarte benefice și prospere asupra dumneavoastră. Totodată veți fi și foarte creativi, entuziaști și populari. Vărsător. Vi se relevă o remediere semnificativă în planul sănătății. Vă veți relefa și cumva mai empatici, sensibili și generoși. Vi se mai preconizează și unele frumoase împliniri în familie. Pești. Puteți câștiga prietenia unei femei omenoase. Veți relefa și o judecată echilibrată, înțeleaptă și dreaptă. În discurs, vă veți relefa cumva mai expansivi, joviali și spirituali. Miercuri. Evenimentul celest dominant este redat de trecerea de ingresul planetei Marte pe zodia Berbecului. Acest marcaj astral ne vorbește de curaj, combativitate și vigoare. Berbec. Vă puteți arăta mai impulsiv, dur și irascibili. Încercați să vă controlați mai eficient pornirile mai aspre și fiți ceva mai calmi, înțelegători și amiabili în relația cu cei din jur. Taur. Vi se pot releva unele probleme de sănătate mai serioase. Vă puteți resimți și cumva mai stresați și surmenați. Mai puteți atrage și dușmânia ascunsă a unui bărbat mai tânăr. Gemeni. Din păcate, vi se pot releva unele complicații destul de severe legate de planul dumneavoastră de viitor. Totodată se poate ivi și un conflict cu un prieten cumva mai tânăr. Rac. Aveți parte de o zi cumva mai puțin prielnică sub raport profesional-social. Unele zvonuri nedrepte vă pot răni imaginea publică. Aveți grijă să nu intrați în conflicte mai serioase cu șefii. Leu. Vă puteți releva cam radical în idei și în concepții. Nu este o zi fastă pentru călătorii pe alte meleaguri. Puteți primi o veste mai puțin pozitivă despre sau de la un bărbat mai tânăr de la mare depărtare. Fecioară. Vi se relevă un risc ceva mai semnificativ de accidente, deci fiți ceva mai grijulii. Căutați să evitați să vă îndatorați financiar major în această zi. Controlați-vă și tendințele autoritare. Balanță. Din păcate, vi se preconizează un risc mai semnificativ de conflicte în viața de cuplu. Aveți parte de indicii cumva mai puțin bune și în cele ce țin de mari afaceri, de tranzacții și de negocieri. Scorpion. Vi se pot prezenta unele probleme de sănătate mai însemnate. La locul de muncă se poate ivi un conflict cu un coleg mai tânăr. Vi se mai pot relefa și unele dificultăți de ordin gospodăresc. Săgetător. Din nefericire, puteți întâmpina unele evenimente mai dure în viața sentimentală. Totodată vi se pot relefa unele dificultăți semnificative și în relația cu proprii copii. Capricorn. Vi se pot ivi unele mici conflicte în familie. Nu este o zi de bun augur pentru a realiza schimbări majore în casă. Puteți relefa și o stare emoțională cumva mai turbulentă. Vărsător. Nu aveți o zi fastă pentru studiu, evaluări și călătorii. Mai puteți primi o veste mai neplăcută despre sau de la un bărbat mai tânăr. Fiți ceva mai diplomați, gentili și sensibili în discurs. Pești. Vi se pot relefa unele mici pagube financiare. Pentru astfel nu vă sunt indicate investițiile și plasamentele bănești. Vă mai puteți descoperi și potența și unele talente cu iz marțial. Joi. Unghiul astral major este redat de quadratura lunii de pe Vărsător cu planeta Jupiter de pe Taur. Acest aspect celest ne vorbește de excese, vanitate și îngânfare. Berbec. Încercați să fiți cei mai diplomați în relația cu prietenele pentru a nu se ajunge la vreun conflict. Vi se mai preconizează și o tendință de îndatorare financiară semnificativă, fiind util să fiți ceva mai calculați cu banii. Taur. Nu este o zi tocmai favorabilă pentru întreprinderi majore de ordin social, public. Vă mai puteți arăta și cumva mai egoiști, vanitoși și dramatici, fiind necesar să vă mai reformați atitudinea. Gemeni. Vă puteți arăta destul de schimbător, dar și cam superficial când discutăm de idei și chiar și de principii de viață. Fiți ceva mai prudenți la călătorii mai lungi. Păziți-vă pe cât vă este cu putință de excese. Rac.
ar fi recomandat să vă feriți de împrumuturi mai mari în această zi. Un prieten mai influent și prestigios vă poate dezamăgi sever. Nu este o zi bună nici pentru a vă face planuri mari de viitor. Leu. Persoana iubită se poate arăta cumva mai capricioasă și instabilă. Nu este o zi de bun augur nici pentru afaceri în general. Fiți atenți și la un risc ceva mai ridicat de conflicte cu persoane influente în plan social. Fecioară. Vi se pot relefa unele dificultăți minore în relația cu o colegă mai matură la locul de muncă. Mai puteți resimți și unele mici probleme de sănătate. Totodată ar fi indicat să fiți și ceva mai onești și drepți. Balanță. Din păcate, puteți avea parte de o zi cumva mai tensionată în viața sentimentală, dar și în relația cu cei mici din familie. Vi se mai prezintă și un risc mai semnificativ de accidente, deci fiți ceva mai grijulii. Scorpion. O femeie mai matură din familie poate avea parte de unele mici necazuri. Mai puteți resimți și o stare emoțională cumva mai turbulentă. În viața de cuplu, vi se pot relefa unele riscuri de ceartă. Săgetător. Încercați să fiți ceva mai concentrați, dar și mai realiști, sub raport mental, intelectual, pentru a nu lua mai apoi unele decizii teribile nepractice. La locul de muncă puteți întâmpina unele provocări destul de semnificative. Capricorn. Puteți avea parte de unele mici neajunsuri când vine vorba de bani. Nu este o zi fastă nici pentru chestiuni ce țin de sfera socială a vieții. În dragoste vi se pot relefa unele ipostaze cam abuzive. Vărsător. Astfel vă preconizează o dispoziție mai agitată și cam dificilă pe ansamblu acestei zile, fiind necesar să vă mai echilibrați starea afectivă. Vi se mai pot ivi și unele neînțelegeri în relația cu un bărbat cu autoritate din familie. Pești. O femeie cumva mai înetată poate încerca să vă saboteze în această zi. Mai puteți resimți și o stare afectivă cumva mai turbulentă și neașezată. Căutați să fiți și ceva mai onești și mai ponderați în comunicare, în discurs. Vineri. Aspectul celest principal este oferirea sextilului lunii de pe pești cu soarele de pe taur. Acest unghi astral ne vorbește de spor, succes și echilibru. Berbec. Vă veți relefa mai creativ, imaginativ și intuitiv. O femeie mai matură vă va susține într-un mod mai discret. Vi se preconizează o reușită foarte frumoasă sub raport financiar. Taur. Puteți câștiga prietenia unei femei mai înetate. Aveți parte de o zi de bun augur și pentru întreprinderi de ordin social public. Vă veți relefa și cumva mai solari, vitali și încrezători în sine. Gemeni. Vi se relevă o zi destul de fastă în plan social-profesional. Mai puteți resimți și o apropiere emoțională în raport cu șefii. Aveți o zi potrivită și pentru o dignă destindere și relaxare. Rac. Astfel vă relevă o zi cu noroc pentru studiu, evaluări și călătorii. Puteți primi și o veste destul de bună. Mai puteți câștiga și prietenia sau protecția unui bărbat mai influent și prestigios. Leu. Puteți fi beneficiarii unui mic ajutor sau dar financiar. Totodată vă veți prezenta și cumva mai echilibra sub raport afectiv. Vi se mai preconizează și o zi de mare succes în carieră. Fecioară. Așteptările vă relevă o zi tandră, intensă și delicată în viața de cuplu. Aveți parte de o zi cu noroc și pentru călătorii, mai ales în afara țării. Vă veți relefa și cumva mai inteligenți, culți și sociabili. Balanță. Vi se preconizează o ușoară îmbunătățire în planul sănătății. La job, raporturile cu colegii vor fi destul de armonioase. Mai puteți rezolva foarte eficient și o chestiune ce ține de un împrumut ori de o creditare. Scorpion. Veți avea o zi satisfăcătoare în viața amoroasă. Totodată, astfel vă relevă și destul de populari, energici și viguroși. Vi se mai preconizează și o frumoasă reușită în afaceri. Săgetător. Raporturile cu familia vor fi amiabile și plăcute. O femeie mai în vârstă din familie vă poate fi de mare folos. Vi se mai relevă și o remediere înaltă în cel ce țin de sănătate. Capricorn. Veți comunica într-un mod mai sensibil, empatic și gentil. Vă mai puteți descoperi chiar și un talent poetic. Veți avea parte de o zi excelentă în viața romantică sentimentală. Vărsător. Vi se preconizează un sport destul de bun la bani. Este un moment destul de favorabil pentru a vă exersa talentele mai artistice. Vă puteți baza pe susținerea fermă a unui bărbat cu autoritate din familie. Pești.
Vă veți arăta mai afectivi, delicați și protectivi. Veți fi foarte visători și veți atrage energii speciale asupra dumneavoastră. Aveți o zi deosebit de fastă și pentru studiu și evaluări. Sâmbătă. Evenimentul astral esențial este redat de conjuncția Lunii cu planeta Saturn de pe zodia Peștilor. Acest marcaj astrologic ne vorbește de stres, blocaje și supărări. Berbec. O femeie mai netată vă poate sabota pe ascuns. Fiți ceva mai atenți și când discutăm de afecțiuni cronice de sănătate. Totodată vi se mai relevă și o stare emoțională cumva mai neașezată și fragilă. Taur. Se poate să intrați în conflict cu o prietenă mai matură. Nu aveți o zi fastă nici pentru mari întreprinderi de ordin social public. Planul dumneavoastră de viitor pot cunoaște unele blocaje semnificative. Gemeni. Din nefericire, vi se preconizează o zi cumva mai turbulentă în planul carierei. Nu este o zi prielnică nici pentru a lua mari decizii profesionale. Totodată vi se mai relevă și o lezare când discutăm de imaginea dumneavoastră publică. Rac. Puteți primi o veste chiar neplăcută despre sau de la o femeie mai matură de la mare distanță. Nu aveți o zi favorabilă nici pentru călătorii în străinătate. Căutați să fiți și ceva mai onești, cinstiți și echitabili. Leu. Din păcate, vi se relevă un risc destul de înalt de accidente, deci fiți ceva mai prudenți și precauți. Încercați și să nu vă îndatorați financiar prea semnificativ. Nu vă lăsați copleșiți de stări emoționale mai turbulente. Fecioară. Vi se preconizează unele evenimente destul de supărătoare în viața de cuplu. Încercați să fiți ceva mai tandri, sensibili și înțelegători în raport cu persoana iubită. Nu aveți o zi oportună nici pentru afaceri și treburi de ordin legal. Balanță. Din păcate, puteți resimți unele probleme de sănătate destul de grave. La locul de muncă puteți întâmpina unele divergențe serioase în relația cu o colegă mai vârstnică, o doar mai veche. Scorpion. Astfel vă preconizează o zi ceva mai dificilă în ceea ce ține de dragoste, popularitate și distracție. Vi se mai pot relefa și unele posturi cumva mai supărătoare, legate chiar și de proprii copii. Săgător. Fiți ceva mai atenți în relația cu o femeie mai înătată din familie. Nu este o zi cu noroc nici pentru a vă ocupa de treburi domestice mai importante. Mai puteți resimți și o dispoziție afectivă cumva mai mohorâtă. Capricorn. Aștrițile vă arată cumva mai stresați, obosiți și pesimiști. Puteți comunica și într-un mod cumva mai irașibil și sever. Nu aveți parte de o zi potrivită nici pentru studiu și evaluări mai importante. Vărsător. Puteți resimți unele blocaje și limitări însemnate sub raport financiar bănesc. Din nefericire, vi se mai relevă și unele greutăți în a vă prezenta talentele, abilitățile și competențele la adevărată valoare acestora. Pești. Astfel vă relevă cumva mai închistați, aspri și triști. Cam ar fi necesar să căutați să vă mai depășiți tendințele ursuze și negativiste pentru a nu atrage asupra dumneavoastră unele energii cumva mai dure și ghinioniste. Duminică. Evenimentul astral central este redat de conjuncția Lunii cu planeta Marte de pe zodia Berbecului. Acest marcaj astrologic ne vorbește de stres, nervozitate și pericole. Berbec. Aștrițele vă relevă cumva mai aspri, dificili și combativi. Este foarte important să vă controlați emoțional mai eficient și să nu răbufniți. Puteți atrage și unele energii mai primejdioase asupra dumneavoastră. Taur. Vă puteți resimți cumva mai obosiți, vulnerabili și dezenergizați. Ocrotiți-vă mult mai atent de starea de sănătate. O femeie mai în vârstă și mai dură vă poate dușmâni pe ascuns. Gemeni. Din nefericire, puteți avea parte de o ceartă mai urâtă cu o prietenă mai înetate. Totodată, planul dumneavoastră de viitor pot cunoaște unele complicații destul de serioase. Rac. Vi se preconizează un risc ceva mai semnificativ de conflicte cu șefii. Nu luați mari decizii profesionale în această zi. Totodată mai poate interveni și un risc de ceartă în relația cu părintele de gen opus. Leu. Puteți manifesta unele importante carențe în plan etic în această zi, fiind mare nevoie să fiți ceva mai corecți, onești și drepți. Nu aveți în nicio formă o zi prielnică pentru călătorii în străinătate. Fecioară. Din păcate, vi se preconizează un risc ceva mai sever de accidente, așadar fiți mult mai grijulii. Totodată,
ar cam fi indicat să evitați să vă îndatorați semnificativ în plan financiar. Balanță. Căutați să calmați din fașă orice potențial conflict ivit în viața de cuplu. Nu aveți parte de o zi favorabilă nici pentru afaceri, contracte, târguieli, negocieri, înțelegeri și soluționări de litigii. Scorpion. Puteți resimți unele probleme de sănătate destul de grave. La locul de muncă puteți întâmpina unele evenimente destul de aprige și radicale. Încercați să fiți ceva mai echilibrați și calculați în relația cu colegele de la job. Săgetător. Veți avea o zi destul de turbulentă sub raport sentimental-amoros. Evitați să intrați în conflicte mai dure cu persoana dragă. Totodată vi se mai pot prezenta și unele necazuri semnificative legate de proprii copii. Capricorn. Din nefericire puteți cunoaște divergențe destul de urâte în relația cu o femeie mai vârstnică din familie. Nu este o zi de bun augur nici pentru munci legate de casă. Mai puteți resimți și o stare afectivă cumva mai iritabilă și arțăgoasă. Vărsător. Astele vă relevă cumva mai stresați, irașibili și impulsivi. Nu aveți o zi fastă nici pentru studiu, evaluări și drumuri. Mai puteți primi și o veste mai neplăcută despre sau de la o femeie mai matură. Pești. Puteți avea parte de unele neajunsuri sau pierderi semnificative sub raport financiar bănesc. Totodată vă puteți arăta și cumva mai puțin capabili și competenți în această zi. Dragii mei, cam acestea au fost în mare ca și interpretare aspectele celeste astrologice pentru săptămâna luni 29 aprilie, duminică 5 mai 2024. Vă mulțumesc frumos pentru atenție și pentru interes și să nu uitați că astrele doar predispun, însă noi oamenii mereu dispunem. Vă mulțumesc din nou și doar de bine vă doresc. La revedere!